găsit din nou la o rețetă cu mine. Astăzi voi pregăti o pizza de casă. Foarte simplu și foarte rapid. Voi folosi unt, ouă, lapte, puțin căldură, praful de copt. Am încercat și la Gugoș, merge extraordinar. Ok, acum să dăm drumul la treabă. Primul și în primul rând voi folosi 500 de grame de făină albă. După cum vedeți am și un cântar aici ca să fiu sigur că nu pun nici mai mult, nici mai 500 de grame. Ok? Bun. Acum, după ce am cântărit făina, următorul pas. Voi încălzi acest unt. Acum, după cum v-am spus, voi folosi praful de copt. Adaug praful de copt aici pentru a se încorpora. Acum, după ce am adăugat praful de copt, voi adăuga un pic de sare de mare. Ok. Următorul pas, voi adăuga laptele, care este călduț. Ok, după cum puteți vedea, am încorporat făina cu laptele și praful de copt. Acum amestecăm bine. Deocamdată am să amestec cu o lingură de plastic. Ok, pentru că e prea moale. Bun, am mai adăugat un pic de făină pentru a-l putea amesteca. Ok. Între timp untul meu s-a topit. Îl lăs un pic, doar un pic să vină la temperatura camerei. Încă un pic de făină ca să-l putem amesteca. Ok. Așa. Acum încă un secret. Niciodată să nu adăugați untul fierbinte peste coc. Ok, am adăugat și ouăle, după cum puteți vedea. Ok. Nu vă speriați, o să iau un pic, să dureze un pic ca ouăle să poată intra în aluat. Ok. Am mai adăugat un pic de făină, după cum puteți vedea. Ok. Așa, frumos. Bineînțeles că s-a înmuiat mai tare, dar nu e nicio problemă, că o să mai adăugăm un pic de făină. Ok? Important e ca ouăle să se integreze. Acum voi adăuga untul. Ok, perfect. Așa. După cum puteți vedea, începe să prindă viață. Ok. Ok. După ce a prins un pic de formă, ca să-l pot ajuta, sau ulei de floare soarelui, nu contează. Ok. Amestecăm. Ok. Acum, încă un detaliu foarte, foarte important este frământatul. Ok? Pentru a ieși toate bulele de aer. Ok? Acum o voi lăsa la crescut într-un loc mai călduț. Sosul pentru pizza. Am aici un amestec de usturoi cu rozmarin fresh. Yes! Ok, după cum vedeți, a început să se călească foarte frumos. Așa, acum voi adăuga călească. Adăugăm puțin sare pentru un gust. Acum o să adaug toată cutia. Așa. Acum, după ce a început să se călească, am să adaug un pic de bulion amestecat cu miere de albine. Zahăr. Miere de albine. Ok. Ok. Acum lăsăm un pic să se mai călească, după care adăugăm un pic de apă. Ok, am să adaug un pic de apă. Nu adăugați sosul direct pe blat. Ok? Pentru că riscați ca aluatul să se dezintegreze. Ok, am să adaug un pic de cayenne pepper. Atât. Am să mai adaug un pic de oregano pentru un gust și o aromă deosebită. Ok. Iar la final am să adaug un pic de cimbru. Ok. Și acum lăsăm la scăzut acest lucru și voi.
Wow! Wow! Extraordinar! Cum puteți vedea, astea sunt toppingurile care le voi folosi în această pizza. Am aici aluatul care a crescut frumos, acum îl voi întinde. Ok? Ia să vedem. Foarte fraged. Chiar foarte fraged. Un pic de făină. Așa. Bun. Extraordinar de fraged. Așa. Având în vedere că nu am sucitor, am să-l fac din mână. Așa arată pizza mea, după cum puteți vedea. Așa. Acum sosul s-a răcit. E numai bun de pus pe blat. Din mijloc, așa. Și apoi plecați către margine, către exterior. Ok? Așa. Așa. 25 de minute am scos pizza să văd cum arată, iar iubita mea mi-a sugerat să adaug un pic, să adaug niște ouă. Așa că am ascultat-o și uitați ce a ieșit. Iar, pentru un pic de nebunie, am să adaug un pic de chili. Bam! În momentul adevărului. Ok? Nu uitați să-mi lăsați coment și am să vă lăs rețeta în descriere. Îmi puteți lăsa un coment cum v-a ieșit și vouă.